pe sacul, Vei, cameră, frumos, da, facem normal, vei, pe sacul, vei. Eu îl iau tuca. O, blea, dar pe departe, pizdeț. Cameră. E departe, suca. Nu mai este acel, e aproape. A, așa. Nu-i mare, dar valuri mari au făcut. Просто o trântită jos, ca și n-apă. Tuca, tu spune cum și cum așa. Nu-i mare, lasă mă și să văd. Fac, facem. Nu-i mare, nu-i mare. Băi, carențe, mare, nu mare, de trebuie. Da, Fă-ne și mie foto. stai, că suntem, așa niște, nu știm, dragă, faci și fotografii, e că... Dar, dragă, cum se filmează? August. O, давай. Numai nu-i dau slab. Uite, vezi cum să-l filmez, că dacă nu-l poți filma. O să-mi ți-ai filmat? Colea, tu Eu îl filmez. Da. A, eu îl filmez. Oh, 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 oh. Oh, jak tyle? Ridică-l în sus. Încet, Tragi în sus. încet. Блядь. Ridică Nu, în sus. adică nu faci nici o gădeată. Și- O dată ridică în sus. Ridică în sus. Trebuie binișor. Este? Nu faci o gădeată. Proiect care se face tot. Dar nu... Este? Păi da, dar n-a făcut Nu-ți nici... mai faci nici un... Nu a fost nici un. Tata, uite, proiect de mea de mult. Uite, ai zis că nu-și proiect. Dar nu a fost Tuca, nu a fost. Nu a fost. Все есть, як тили. Eu, Păi da, da, Зеркальный. Зеркальный. băi, cum